Salutare vulpițelor și hudinașilor și bine v-am regăsit la un nou episod din Sânul Familiei Noastre. Salutare! Astăzi o să facem dormitorul lui Houdini Junior și al lui Jesse și de asemenea poate o să reușim să facem și baia pe episodul de astăzi. Doamne ajută, Foxy! Hai să fie cu noroc! Să nu uitați să rupeți acolo butonașul de like și de subscribe, un follow pe Instagram. Foxy.insta și... Houdini.insta! Tu ce zici, Houdini Junior? Ești pregătit? Da, sunt pregătit, abia știu să facem cămăruță. Știți ce mi-a zis Jesse? Ce anume? Jesse este acolo la etajul 2 cu Gigel, cu băiețelul. Cu băiatul Gigel. A zis că doarme, deci să încercăm să nu-l trezim, să facem cât mai puțină gălăgie. Aoleu, gata, Foxy, așa încet, încet, tiptil. Și mergem la etaj să vedem ce facem pe acolo, nu? Da, exact, hai să mergem. Ți-a zis oare Jesse ce trebuie să facem acolo, cum vrea ea? Da, mi-a zis că vrea birou de make-up. Birou de make-up, mamă, da, hai să vedem. Da, vrea să ai spații în care să se aranjeze. De-abia aștept, hai să vedem cum o să iasă Foxy. Deci ăsta este spațiul care îl avem la dispoziție. Așa. Și mi-a zis că vrea cu roz, cu mop. Houdini Junior, tu ce zici? Da, place, place, accept. Accept orice, nu? Da. Mamă, deci dacă îi place la Houdini Junior, dar trebuie să avem grijă să nu facem gălăgie pentru că o să ne audă bebelușul. O să-l trezim pe Gigel, Foxy. Hai să aruncăm un ochi, să vedem, să ne uităm așa de pe scări. Eu mă gândeam că pe aici pe undeva să fie patul, nu? Sau în partea asta la altă spre geam, așa cum zici tu? Eu mă gândeam cu vedere spre terasă, gen, îl pui aici, aici? Așa și din pas să te uiți spre terasă, gen. Ah, ok, adică undeva aici în partea dreaptă ar veni, nu? Ca să nu fie sub scări. Da. Deci așa ceva aici, zici tu. Da, exact. Și să lăsăm oare un pic de spațiu, trebuie să lăsăm ca să putem ajunge la geam, nu? Ok, bun, hai să vedem. Pentru pătuți avem nevoie de alb, nu? Și de roz. Și de mov. Movul acela. De mov ăsta? Nu. Avem nevoie de spătar. Gata, de spătar, am înțeles. Vreau spătar din ăla șmecher, mi-a zis. Ok. Îl facem cam așa ceva. Bam, bam, și cred că e destul de mare, a? Să-l facem mai mare, oare? Mai lat. Mai lat, așa? Eu nu-mi dau seama cum ai făcut. Asta-i fața? Da, aici este partea cu plapuma, acum ar veni, știi? Am înțeles, trebuie să pui aici partea cu perne. Apa, aici, da, aici vin perinile, uite așa, perinașele. Așa, și trebuie grilajul ăla, super mișto. Stai că îl punem acum Foxy. Deși, stai că trebuie să-l punem un pic mai încolo. Stai că acum mi-am dat seama, ia fii atent aici. Și ce-i pus acolo Foxy pe el? Păi să fac că nu venea nimic de pat. Am înțeles, apa. Stai așa. Îmi pare rău, dar o să sparg ăsta. Augen, eram și eu acolo. Îmi pare rău, Foxy, dă-te un pic mai încolo, nu, te rog. Nu, împinge, mă bag sub scări. Nu te bag sub scări, uite așa ceva. Așa, bun, mamă, ce pătuț mare. Și aici punem grilajele, nu? Da. Ia să vedem ceva de genul ăsta, oare? Sau mai mari? Mai lat un pic. Mai lat un pic, zici? Da. Așa ceva, oare? Așa, să fie un pat din ăsta imens, hai să vedem. Ia uite. Oare să mai facem mai sus sau ajunge? Ce zici, Houdini? Păi nu o să se mai vadă după aceea de... Nu o să se mai vadă geamul. Deci așa zici? Mi-e place și ajunge, cred. E prins și acolo bine în perete. Ia uite, l-a prins, tati, să nu fugă patul. Arată bine. Super, da. Hai să vedem cum arată de la distanță. Ia uite, mamă, ce pat imens, Foxy. Chiar că imens patul ăsta. Am zbierat puțin de el, sper că nu ne-a auzit Gigel. Mă duc acum să văd dacă se trezi. Ia uite-te așa cu coada ochiului. Bun, și eu până atunci ia să mă gândesc aici ce mai facem. Să pui covorul ăla, mă, cum îl vrea Jesse. La oare în zona asta așa mai de sub scară nu punem nimic aici? Un dulap va trebui să punem acolo. Un dulap? Mamă, dar nu cred că au venit dulapurile, Foxy. Au, de fapt, banul, stai că pot să mă duc să iau niște mânere de sus și le facem albe, nu? Facem aici un dulap alb, oare? Sau roz. Sau roz, da, uite, ar merge roz, poți să știi. Ca să meargă cu camera. Dulapul de cât să-l facem, oare? Păi, nu știu, mai înalt, încă unul. Încă unul așa? Păi trebuie să-și pună hainele. Mamă, atât de mare? Da. Stai să mă duc să iau niște mânere de sus, dar mă duc încet. Să nu-l trezim pe bebeluș. Jesse, ce faci? Aoleo, Foxy, că trebuie schimbat bebelușul. L-ați trezit pe Gigel. Îmi pare rău, dar uite ce e acolo. Aoleo. Acum așteptam să gătesc baia, mă
gândit să mergem să facem aici o băiță, dacă nu mergem la voi acasă să facem băiță. Am înțeles, dar de ce lipsește aici bucata asta din... din pătura. Stai să vă zic, am încercat să-i schimb pampersul și a făcut pișul peste tot și am scos un pic din ochetă, că era un pic cam murdară. Aoleu, noroc era pe bucăți, că dacă nu, era jale. Da, și abia aștept să fie gata baia să mergem să facem băiță. Oare să iau și un din ăsta și să punem, să avem lumina acolo? O să iau și unul din ăsta. Dar nu merge cu camera, ar trebui nuanța de sus, gen de pe tavan. Nuanța asta? Ia să iau unul de aici, așa. Să vedem. Păi punem aici niște mânere. Mamă, umplem de mânere aici. Bam, bam, bam. Și am putea să punem unul aici, nu? Oare să lumineze așa? Uai, ce frumos e. Uite așa să lumineze mai bine, nu? Chiar e frumos. Nice. Zici că e un dressing aici, Foxy. Da, era și ideea. Frumușel. Și hai să vedem ce să mai punem aici. Punem pe jos acum mocheta, nu? Da, aici, aici, lângă, pe lângă. Oare să nu lăsăm... A, acolo, de fapt, nu merge. Stai așa, nu că merge, nu merge de sertăraș. Lăsăm așa puțin alb. Da, fără, cred că... Sau așa? Ba, nu, așa, așa. E pune. Bine, e bine? Uite, aș putea să pun doar partea asta și aici să mai pun în față, nu? Păi da, aia mai și gândeam. Uite, și să mai pun doar aici și în față, zona asta la altă. Să se mai vadă și albul ăsta, că parcă e prea frumos parchetul ăsta alb, nu? Ceva de genul ăsta mă gândeam. Da, dar nu-mi place cum arată covorul ăla, el. Hai acolo un pic. Aici, ia să vedem. Da, scapă de gen porțiunea de sub scări. Asta s-o scoatem? Da, să rămână doar așa, gen. Nu, unii, uite, lăsăm așa atunci. Și hai să vedem unde-i punem birou de make-up. Aici am putea să-l punem undeva la fereastră. Aici nu știu dacă are. Aici, în zona asta, nu cred că are loc. Știi? Nu știu care loc să stea. Dar am putea să-l punem, uite, aici, așa, în zona bine, asta. Bine, hai să-l facem și oglinda va veni aici, între cele oglinjoara acolo. Bun, o stai să vedem atunci. Avem nevoie de asta. Și ia să ne gândim noi. Crezi că-i trebuie spațiu ca să-și place taburetul de desubt. Așa zici? Uite, punem așa, bam, bam. Așa și încă unul, cred. Și aici, nu, mai încoace vine. Și aici ceva de genul ăsta, așa. Uite birou. Pune și taburetul ăla roz. Stai puțin, Tel. Că am nevoie de niște oglindă. Așa, pune oglindă. Și aici iar trebuie lumină. Așa, acolo zici, să-i punem acolo sus o luminiță. Păi să se vadă, să se vadă când se oare, punem un din ăsta cu lumina albă? Sau să-i punem lumină, uite așa? Sau îi punem lumină galbenă? Păi normal. Tot așa ca asta. Ca să se potrivească, punem lumină galbenă. Își pune ea lumină albă când vrea să se machieze. Uite, gata, așa, bun. Și pune și taburetul ăla roz. Ia să vedem, taburetul. Mamă, dar trebuie să-l facem, trebuie să mă gândesc cum să-l facem. De două, da. Da. Trebuie să spargem ăsta și să-l punem așa, dar după aceea nu se mai vede. Ne-ar trebui un taburet mai mic. Da, cred că o să-l folosim pe ăsta alb momentan și comandăm altul roz, nu? Mă gândeam, uite, așa ceva. Fii atent aici. Bam, bam, oare să lăsăm așa? Să fie așa ceva da, de genul ăsta? Nu merge și așa, sincer. Uite așa, eu zic că e perfect așa, ia uite ce bine arată. Eu zic că e mai puteai să pui covor și aici lângă pat. Unde? Aici? Aici, da. Porțiunea asta? Exact, ca să... altă treabă. Da, e frumos și așa. Și va mai trebui pe alt episod să facem terasă. Hai să vedem cum se vede de pe terasă camera. Ia uite, mamă, când intri direct aici birou de make-up. Exact. Țac, țac și mai avem uite aici. Uite pe Houdini Junior, cum îți place până acum? Mamă, ce frumos a ieșit, e ceva aranjată cameră, mulțumim. O să-i placă la Jessie, așa? Da, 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 îi place cu siguranță. Mamă, super. Trebuie să mergem să facem și baia, că trebuie să meargă să spele pe Gigel. No, hai să vedem, stai să mai vedem încă o dată și un pic așa de ansamblu. Scarete super. Da, mamă, se vede și dulapul aici, uite când urci. Se vede dulapiorul. Mamă, super bine arată Foxy, mie chiar îmi place cum a ieșit. Oare negociem cumva și ne mutăm noi aici? Ce zici, Houdini Junior, ne lași pe noi să ne mutăm aici? Nu, nu, asta este căsuța noastră, hâță, Johnule. Vai. Houdini Junior. Bun, și aici ziceam că o să facem baia, nu jos. Da, trebuie să facem baia, tă. Și o facem ceva de genul ăsta aici, o să astupăm aici zona asta. Bam, bam, bam. Și o să mergem așa ceva.
După aia o să ne uităm să vedem și ușa, cam pe unde ar veni. Să arate bine. Momentan umplem tot. Bam, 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 bun, ok. Și hai să vedem ușa pe unde o să facem, oare pe aici așa? Ceva de genul ăsta? Da. Hai să vedem dacă are loc pentru cadă. Are, are. Da, eu zic că e ok. Cadă am putea să facem în locul ăsta aici, că e locul mai mort, nu? Că e și bucata din scăriță. Da, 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 așa-i. Și aici, ia uite, se vede, mamă, poți să vezi în baie, Foxy. Aoleu. Aici am putea să punem, ce să punem oare? Momentan nu punem, dar într-adevăr poți am putea să punem un geam fumuriu să nu se vadă ca lumea. Da, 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 exact. Ce zici tu? Hai să punem dacă se poate. Să punem așa oare? Mă gândeam, stai să mă gândeam să nu ne obstrucționeze aici la scăriță. Da, practic ne-ar obstrucționa un loc. Păi momentan eu zic să nu pui, să lași așa. Momentan lăsăm așa? Bun, și ne gândim noi aici cum facem și mecheria să arate bine. Exact. Țac, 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 frumușel așa, bam, bam. Așa, hai să ne apucăm să facem cadă. Sau putem să facem cadă în partea asta la altă. Da, și acolo să punem vasul de WC, practic. Aoleu, să te vadă pe WC, cine trece pe aici. Da, te vede de pe stări. Lasă că ne gândim eu. Noi sau putem, de exemplu, dacă nu, să lăsăm, să închidem aici zona asta. Da, uite că am putea. Uite așa, exact. Închidem zona asta și lăsăm așa ceva de genul ăsta, nu? Stai să facem așa, uite, să arate bine. Bam, a, și aici mai este, și aici mai bine, deci unul. Deci trebuie să închidem mai mult. Eu zic da, ceva de genul ăsta să închidem. Exact. Și acolo lăsăm, pentru că e și geamul, știi? Da, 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 ok. Bun, și lăsăm și acum nu ne mai vede nimeni aici. Și hai să ne gândim cum punem acum. Deci aici facem băița, cum ar veni. Da, numai că trebuie materialul nou de cadă, care l-am ales. A, da, uite aici materialul nou, așa. Bam, bam, și facem cada, uite așa o facem, fii atent aici. E cam mare ce? Vezi că acolo e ușa. Așa ceva, nu? Ajunge oare? Da, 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 ajunge. Eu zic că ajunge. Uite un pic mai încolo, Foxy, te rog. Nu, împinge, tot timpul mă împinge. Îmi pare rău. Am plecat, m-am supărat. Nu te supăra, stai așa. Aia, am și niște apica. Mă duc să văd cum se vede pe geam. Și uite, facem așa ceva. Mamă, ce miștoi. Chiar se vede fain de pe geam. Mă ce vezi? Zici? E frumoasă cada? Mă vezi? Da, te văd, Foxy. Te văd din garaj. Arată bine cada. Chiar e fain. Și mie îmi place cum a ieșit. Mamă, foarte, foarte frumoasă. Acum trebuie să mai punem ghiuveta și toaleta. Da, trebuie să ne gândim. Uite, toaleta am putea să o punem aici, așa. Pe partea asta. Și ce, locul ăsta mă gândeam ce să facem noi cu locul ăsta aici. Am putea să punem un dulap aici. Un dulăpior? Da. Păi da, da, am putea să punem un dulap mic doar. Da. Micuț. Îl punem tot roz? Sau alb? Materialul de la cadou. Da, să am putea să punem așa. Să fie decorce. Uite, așa am putea și să-l punem, știi? Și butoane din alea, ce insertare. Da, uite, așa am putea să facem, bam, bam. Și ia să vedem unde se insertăra așele, uite-le aici. Exact, aici putem depozita lucruri. Adică pot ei, că deja mă țin ca la mine acasă. Adevărat. Și o lumină ar trebui să punem ca să se vadă. Și o lumină, uite, putem să punem exact aici, da. Ah, vezi? Ha? Mamă, deci parcă arată altfel. Și aici ar trebui la cadă o lumină acolo. Așa zici, aici sus? Ai, ce frumos arată. Altfel, parcă s-a schimbat situația acum. Așa ce, parcă mai trebuie niște apă, zic eu. Da, mai pune, mai pune. Cred că mai trebuie niște apică aici. Va trebui să vină Jessie imediat după ce terminăm cu baia să facă baie la Gigel. Așa zici? Deci așa, ajunge, gata. E bine. Să nu dea pe afară. Da, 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 am mai pus acolo. Mi se părea că nu e plin, dar e ok. Bun, și acum trebuie să facem aici. De ce am putea să punem aici în partea asta? Ca să facem aici oglinda, știi? Oglinda, da, hai. Să ne gândim, mai lângă dulap sau mai lângă cadă? Cum zici? Mai lângă cadă. Mai lângă cadă, așa aici? Cred, da. Așa, așa, ceva de genul ăsta? Da, exact. Bun, ok. Și aici facem dulăpior iară. Da, unul așa micuț, ce? Da, un dulăpior mai mic. A, unul și singur, oglinda. Așa. Da. Stai că trebuie să mai punem aici o chestie. Pentru apă. Așa, exact. Robinetul, bun. Și unde să facem noi oglinda oare? Pe acolo sus. Așa aici? Ceva de genul ăsta? Eu cred că ajunge. Păi da, ajunge, că e destul de mare oglinjoara. Așa și un covoraș micuț aici când stai pe toaletă să... Aici și au un covoraș micuț? Da, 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 să stai cu picioarele pe... A, uite ăsta și îl punem pe ăsta verde, verde, nu? Verde, da.
Mamă, ce zenie băia! Doar așa aici în față, nu? Da. Mamă, ce frumoasă e băița. Ia uite, când intre aici cada frumos. Aici este felinarul, ca să vedem și noi ca lumea. Aici este WC-ul, avem un dulăpior aici cu chiuvetă. Aici la oglindă, bam, bam, și dulăpior ce aici? Trebuie încă o lumină la oglindă, hai să vedem. Unde aici la oglindă? În mijlocul tavanului, sus. Aici și aia, uite, așa, gata. Așa, se vadă bine. A, avem luminițe peste tot acum, Foxy. Mamă, eu zic că e super, hai să ok. Hai să anunțăm pe Jessie. A, ușa mai trebuie ușa, să... Ușa, da. Să anunțăm că poate să vină să-i facă baie la cigel. Ia uite, așa, bam, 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 și e gata și asta. Uhu, ce bine arată. Mergem să o anunțăm pe Jessie? Da, hai să anunțăm. Houdini Junior, e gata băița. Hai că vin, vin, vin. Ce frumos. Hai să mergem. Jessie. Da, vă așteptam, e gata, că trebuie să-i facem băiță la Gigel. Da, e gata, e pusă și apa, da, acolo. Da, e gata, apa e numai bună, e călduță, a verificat-o Houdini. Exact. E și dormitorul vostru gata. O să vedeți, eu zic să îl iei pe Gigel și să mergeți acolo să îi faci o băiță. Ia-l pe Gigel, Jessie, și mergeți la băiță. Sigur, hai că mă duc imediat. Deci cam asta a fost episodul Hudinașilor și Vulpițelor. Dacă v-a plăcut, să nu uitați de un like, un share și un subscribe, un follow pe Instagram. Foxy.insta și Hudini.insta. Vă pupăm și ne revedem pe următorul episod. Nu uitați să vă abonați, pa, pa! Pa, pa!